Omul confundă sexualitatea cu iubirea. Confundă intimitatea sexualității cu iubirea. N-au nicio legătură. E ca și cum ai compara apa cu nuca. Ce legătură să aibă? Sexualitatea este pentru perpetuarea speciei și, bineînțeles, când vrei să te simți bine. Dar în niciun caz nu este pentru iubire, să țineți minte. Sexualitatea este doar o experiență plăcută, o experiență extazică, o experiență orgasmică. Dar nu are nicio legătură cu iubirea. Iubirea este atunci când sexualitatea nu este. Între două ființe poate să existe iubire atâta timp cât nu există sexualitate. Când sexualitatea va veni între acele două ființe, acei doi oameni o să încerce să se acapareze unul pe celălalt, să se condiționeze și atunci iubirea dispare. Intimitatea sexuală face ca acel cuplu să se condiționeze. Dacă sexualitatea nu este între două ființe, bărbat și femeie, atunci ei se pot iubi. Ei nu o să se mai mintă, o să fie franc, nu o să se mai condiționeze, o să se accepte așa cum sunt ei, pentru că atunci sunt prieteni și se creează o iubire între ei. Dar când sexualitatea intervine, nu o să mai poate să fie prieteni. De aceea, bucurați-vă de sexualitate. Trăiți-o, consumați-o, dar doar ca pe o mâncare. Dacă faceți altfel, o să pățiți, să vă urâți, să vă dușmăniți, să vă certați, să vă condiționați toate căcaturile astea pe care voi le experimentați în relații. Și dacă vă trece prin gând că greșesc, priviți de jur împrejurul vostru la toate cuplurile pe care le știți, dacă se iubesc. Niciunul nu se iubește. Se condiționează unul pe celălalt și rămân împreună datorită sexualității, că aia este singura lor plăcere în viață, ei nu se iubesc. Încearcă să fii sincer cu tine. Încearcă să înțelegi că sexualitatea este o experiență frumoasă, dar nu este iubire. Nu te păcăli. Consumați sau consumați-vă sexualitatea ca pe o experiență plăcută. Și apoi vedeți ce iese.